bijuterii din sâmburi, pânză sau simple detalii de la calculatoarele vechi și a ajuns să producă cosmetice bio, creme de față, scruburi, parfumuri uscate, șampoane și săpunuri. Aceste produse 100% naturale poartă semnătura Carolinei Portărescu. Carolina este astăzi la O Seară Perfectă și ne va dezvălui secretele acestei pasiuni devenită afacere. Bună seara, Carolina! Bună seara! De câți ani ai pornit această minune de afacere, de care eu nu am auzit până acum? Este o afacere relativ nouă. Am poate mai mult de un an și cremele le fac de peste 10 ani, însă le vând de doar un an și câteva luni. Da, cum le faci de peste 10 ani? Le produceai fără doar pentru tine? Pentru mine, pentru prietenele mele, pentru mama mea. Nu ai făcut o facultate de farmaceutică sau nu. Ce studii ai? Filologie. Filologie. Și cum ai ajuns de la filologie, de la literatură, scriitori, la accesorii și cosmetice? A fost un drum, cred că în paralel. Aveam o colegă de cameră în România, învățam, și ea făcea facultate de cosmetică și multe lucruri am învățat de la ea, multe lucruri am putut să văd și am putut să-mi fac o părere despre ceea ce se întâmplă în lumea cosmeticii. Povestește-mi, adică, bine, eu înțeleg ce înseamnă o cremă bio. Hai să spunem, nu toată lumea știe ce este asta. Care este diferența dintre un produs care are o marcă super celebră în toată lumea și un produs, uite, creat de tine, făcut în Moldova? Putem să luăm una din creme acum. Ce avem aici? Iată, avem, deci brandul tău este Caroluș, da? De la Carolina, Caroluș, da. Cremă de față pentru ten sensibil și uscat. Da. Deci produci aceste cutii la noi sau le comanzi în afară? Da, sunt comandate din străinătate. Așa, 100% natural. Ce înseamnă asta? O cremă naturală înseamnă toate ingredientele sunt naturale. Cremele pe care le fac eu sunt din ingrediente în stare brută, adică nerafinate, și fără adausuri de conservanți, coloranți, tot felul de lucruri care de obicei se mai adaugă în creme. De obicei se mai adaugă și antibiotice pentru ca să le țină mai mult timp pe raft. Cremele mele se țin doar la frigider. Și asta este unul dintre minusurile mari. Deci nu le poți trimite la distanțe mari sau poți cu un mini-frigider, probabil? Ba da. Și nu este obligatoriu la frigider de ținut, doar că este bine pentru o cremă naturală să stea anume la frigider pentru a-și păstra proprietățile la maximum. Uite, mă uit din ce este făcut această cremă. Unt de sau cum se citește, shea? Da, sau shea, uleiuri de jojoba, măsline extra virgin, susan, cocos, avocado, așa, uleiuri esențiale de levănțică, vanilie. Ai și vitamina E naturală, vitamina A naturală, astea de unde le iei? La fel, din străinătate. Din Moldova cumpăr doar ceara și este de la cineva, de la o persoană de încredere și atât. Să înțeleg că dacă folosesc o cremă făcută de tine și renunț la crema mea de pe noptieră, o să fiu mai frumoasă și mai tânără mai mult timp? Da, din păcate crema nu rezolvă toate problemele. Exact. Asta este la fel, nu știu, un minus sau... O femeie, în primul rând, trebuie să mănânce bine, să se odihnească. Sigur că da. Sunt o mulțime de factori de care depinde felul în care arătăm. Crema, cred că este pe locul 3-4. Tu de cât timp folosești propriile tale cosmetice, produse cosmetice? De 10 ani, de atunci de când ai început să le produci? Da, de peste și părul, și pielea, și tenul, și corpul, deci totul este îngrijit cu produsele proprii? Nu doar ale mele. Între timp am reușit să încerc și de la alte branduri, produse foarte scumpe, care însă nu au fost atât de eficiente pe cât erau de scumpe. Și hai să spunem, uite, o cutiuță cu o cremă similară de față, da, dacă este de un brand destul de cunoscut în toată lumea, ajunge la 25-30 de euro, cam așa. Și mai scumpe. Și cât costă, uite, cutiuța Carolaș? Este 150 crema aceasta. De lei? Da. 150 de lei. Da. Unde o putem procura?
La moment le fac doar la comandă. Nu cred că am la moment sau timpul sau nu am o persoană de încredere care să se ocupe de marketing, vânzări? Da, aș avea nevoie de ajutor, chiar ca să mă ajute cineva când le prepar sau cel puțin să-mi dezinfecteze ambalajele. Deci faci totul singură? Da. De la prima și până la ultima etapă? Asta este un pic obositor pentru că am peste 40 de produse la moment și... Da, uite, mi-ai adus aici și o listă de produse. Ce avem? Avem creme pentru ten, câteva, mai mult de cam 10 opțiuni, creme tratament, creme pentru ochi, scraburi, balzamuri de buze, parfumuri. Solide. Interesant. Toată lumea care vrea să folosească produsele tale te găsește prin rețelele sociale sau cum? Am și blogul, dacă pot să-i spun și numele, mă găsesc și prin intermediul blogului, pe la expoziții, târguri, așa. Am înțeles că ai început să vinzi și în afara țării. Cum se întâmplă asta și cum ai ajuns să fii cunoscută în afară? Prin intermediul prietenilor care trăiesc în străinătate și care folosesc de ceva timp produsele mele. Și de obicei, cum se întâmplă? La serviciu, la birou, scoate cineva balzamul de buze, caroluș și își dă buzele și mai vede și altcineva și se încep comenzile astfel. Acolo îmi bănuiesc că în afară nu le vinzi cu 150 de lei, ar fi cam 8 euro? Sau păstrezi exact aceleași prețuri? Aceleași prețuri. Chiar dacă este vorba de servicii de transport? De obicei, transportul nu costă foarte scump. Așa. Câți clienți ai aici și câți clienți ai în afară? Bineînțeles că în Moldova am mai mulți clienți, în afară mai puțini, însă cred că uneori nu mai isprăvesc cu comenzile pe care le am aici. La moment nu mai am balzamurile de buze, am o mulțime de comenzi pe care nu reușesc să le fac și le tot amân de la o săptămână la alta. Cum faci rost de produse, de ingredientele din care prepari aceste creme? La fel, le comand din străinătate, toate din locuri diferite, și din Venezuela, și din Thailanda, și din Filipine. Le aleg foarte riguros, analizez întâi compania, dacă este foarte serioasă, produsele trebuie să fie organice, obligatoriu, să aibă certificate de bio, organice și așa mai departe. Adică, deci ai o mulțime de muncă cu partea asta mai birocratică. Da, totul începe întâi cu o analiză așa a ingredientelor și după asta deja cu formarea cremei, a formulei. Dar cum ai creat prima cremă sau primul balzam? Care a fost primul tău produs și cum s-a pornit? Primul meu produs a fost o cremă foarte simplă, nu avea nici măcar ceară, nu avea nimic, era din ulei de cocos și unt de cacao, pe care le-am obținut în niște cantități așa de mici că mi-a ajuns pentru o cremă, uite, așa de mică. Însă asta a fost așa o bucurie pentru mine că când am creat-o și când am folosit-o, mi s-a părut atunci că nu există cremă mai bună decât a mea. Pe urmă am început să fac creme cu extracte, cu uleiurile esențiale și deja am simțit chiar pe pielea mea îmbunătățirile, chiar și ca efect și textură, miros, s-au schimbat lucrurile. Folosești produsele bio și la bucătărie, nu vorbim de ceea ce faci tu, și în tratamentele, nu știu, ai familie, ai copii? Da, am o fetiță. Ai o fetiță să străiască. Când răcește, sau iată și noi, suntem în perioada asta de viroze și răceli, ce putem folosi cum putem să ne tratăm, pe ce produse ne putem baza? Fetiței îi dau ulei de oregano, o picătură de ulei de oregano. În Moldova la fel nu se găsește, dar ceea ce putem găsi în Moldova este rădăcina de ghimbir, care este accesibilă, destul de accesibilă. Deci în supermarketuri, piață, le găsim așa? Da. Se taie felioare subțiri și se țin sub limbă, mai ales în transportul public, fără ghimbir nici nu trebuie să urcăm. Da. Sau mai sunt și semințele de cardamon, care chiar și am în buzunar acum câteva.
Da, le port cu mine tot timpul. De ce le porți cu tine? Pentru că sunt antibacteriene și antivirale. Și dacă o porți în buzunar, deci eu nu, acum nu sunt în pericol. Nu, trebuie să-l țin în gură. Trebuie să țin în gură. Da. Așa. Se mai poate de făcut ceaiuri de ghimbir. Asta este pentru când răceala deja s-a instalat. Dar la fel este și un remediu împotriva îmbolnăvirilor. Mai sunt usturoiul, îi dau tălpile, le dau cu usturoi fetiței, pentru că nu iubește gustul usturoiului. Se poate de dat și tălpile maturilor, deși a doua zi oricum o să miroase din gură. Aha, chiar dacă îl folosești la talpă. Da. Așa, spune-mi dacă cremele tale au ajuns în saloanele de frumusețe, dacă ai încercat să intri pe această piață. Au ajuns chiar ieri. Chiar ieri în primul salon? Da, în primul salon. Este un salon cunoscut. Prestigios? Da, și doamna cosmeticiană mă roagă deja, cred că nu știu, am câteva luni de când mă roagă și nu ne putem întâlni ca să-i dau produsele, pentru că și-a cumpărat de la mine produse și le folosea, a văzut cât sunt de bune și a început să le aplice și pe cliente. Da, și de atunci m-a tot rugat și abia ieri am ajuns să îi le dau. Un frigider întreg am dus. Foarte frumos. Deci tot ce ai investit tu în afacerea ta începe să aducă roade? Sau de mult aduce? Să îți întorci investiția? Nu știu dacă pot să spun asta, pentru anul 2014 am ieșit cu un minus. Cu un minus? Am crezut că să spui cu un venit de 1.000.000 de lei. Da, cu un minus. Da, pentru că ingredientele pe care le aleg sunt foarte scumpe și bine, aș putea să cumpăr mai ieftine, dar deja sunt rafinate. Deci pui accent pe calitatea produselor pe care le folosești. Pe calitate, pentru că în primul rând le folosesc eu. Da, așa, sunt un pic mai egoistă. Da, în primul rând eu le folosesc și după asta prietenii mei și da, pun accent pe calitate. Soțul tău te sprijină în această... Absolut. Da? Da, este... El face altă afacere sau că dacă asta este în minus, cum trăiți? Nu, da, face altă afacere, dar mă ajută. Are studii medicale și mă ajută unele formule să le echilibrez chiar, pentru că am tot timpul tendință să bag într-o cremă tot ce se poate de băgat. Da, ți-a plăcut chimia la școală? Lui a plăcut mai mult. Am înțeles. Spuneai că o să revii curând și cu o linie de cosmetice decorative, cum ar fi rimelurile, rujurile. Ai reușit și asta sau urmează? Urmează. Este foarte complicat, dar le iau de la un capăt, așa, încetișor, pentru că mai este și problema cu etichetele, care unele își așteaptă rândul de luni de zile. Adică când le faci pe toate singură este complicat. Crezi că viitorul în cosmetologie este al produselor bio? Nu știu, oricum produsele astea sunt produse nu pentru toate persoanele. De ce nu sunt pentru toate? Adică sunt persoane care ar putea să respingă? Nu din cauza alergiilor. Sunt persoane un pic mai lenoase, mai lenoșele, așa, care preferă să-și ia crema de pe noptieră, să nu o ia din frigider. Exact. Asta mai ales este. dacă frigiderul e la o distanță de un etaj sau da, de o cameră. deși am cliente care, deși sunt un pic lenoase, fac efortul de a ajunge până la frigider, de a-și lua cremă. O iei din frigider, vii cu ea la măsuța de toaletă, o aplici, o duci înapoi în frigider. Deci trebuie să faci 2 drumuri dimineața și seara, da? Nu, da, am inventat pentru asta o chestie. Dau un borcanaș, la așa un borcan mare, dau un borcanaș micuț. Și ți iei din frigider exact cât ai de gând să folosești. Da. Așa, și pe asta micuță o ții la temperatura camerei, pe asta mare o ții la frigider. Și nu se întâmplă nimic timp de o săptămână cu e perfect crema. așa. Da.
Foarte bună soluție ai găsit pentru lenușele. Da. Foarte frumos. Deci așa, te găsim doar, cum ai zis, pe blog și încă o dată spune-ne ce adresă de blog ai. Capșunica.com. Capșunica.com. Acum gata, mi-am dat seama. Mi-am amintit că am văzut mai multe. Spune-mi și despre bijuteriile. Am zis tot despre creme? Aici se poate de vorbit la nesfârșit despre creme. Că sunt naturale, sunt bune, sunt eficiente și sunt pentru toate vârstele. Totuși, hai să zicem care sunt două avantaje cele mai importante dacă folosim aceste creme naturale și o cremă cumpărată din duty free. O cremă, bine, n-aș vrea să spun acum să vorbesc de rău, însă o cremă naturală este tot timpul mai eficientă, este tot timpul inofensivă pentru piele și comparativ cu unele, nu zic toate, cu unele creme pe care este afișat efectul de lifting imediat sau întinerire într-o săptămână. Asta chiar nu spun minciuni. Da, nu spun minciuni și efectul se vede mai ales în timp, pe când la cremele alte creme. Branduri mai comerciale, vedem imediat, dar... Dar în timp pielea tinde să devină dependentă? Să devină dependentă și să îmbătrânească, adică au efect invers celui afișat pe etichetă, din păcate. Am înțeles. Mai spunem și de bijuteriile handmade pe care le faci? Pe care anume? Fac din cocos, fac din plăci de rețea. Aha, deci sunt diferite. Da, absolut. Toate sunt diferite. Și iarăși piața ta, cumpărătorul este același, prin internet te găsesc. Da. Pe la expoziții, târguri. Și în afară am, da, și în afară și aici. Tu porți ceva acum creat de tine? Nu. De ce? Nu știu, nu mi s-a părut că se potrivesc la ținuta mea. Fetița ta câți ani are? 4,5. Este pasionată de ce faci tu? Unde se implică? La creme? Îți amestecă ceva? Nu, cremele nu. Sau la bijuterii? Nu îi dau voie la creme, îi dau voie să-mi numere borcanele și atât. La bijuterii îi dau voie să-mi facă design desene. Uite ce frumos o implici. Da. Are un carnet întreg cu desene, o mai sună bunica și vrea să vorbească eu la telefon și spune nu pot, sunt foarte ocupată, eu acum desenez bijuterii, o ajut pe mami. Am zis că în curând chiar am să-i dau să picteze ceva, chiar ea. Carolina, ce să-ți spun, îți mulțumesc pentru această prezentare, ne-ai informat despre lucruri pe care le știam mai puțin, dar am aici, nu știu dacă este, cu siguranță nu sunt niște produse bio, dar găsești tu ce să faci cu ele de la partenerul emisiunii noastre, Reflame. Îți mulțumesc tare mult și multă baftă în ceea ce faci. Mulțumesc frumos!